acasă nu-i pur, ne cheamă eu de pe, vrăjindu-ne cu frumusețea ei, desfere când în versurile sterpe, cu Eminescu în criticilor mei, cu Urariu vibrăm de inocență, o niță Paște balerină și o perete îi face reverență prin triluri de pian și violină. Noi la editor late împreună a sufletelor bate nevârtie o răsturnind în timp coaie cu lună. Costasiți pâinii din pâine al păcii principiu, când soldatul bate pasul de marș și ritmă că suprapunele pulsului grie, legiuind obsesiv asudata armului de sânărui piept, avatarului marcelor roșii, în gândul înfiorării în sângerării în pâine. Ținerismul erect fulgeră comanda comandantului, iar aerul înădușit de la apusul zilei se amanețează ostășirii. Comandantul, eu, ritmul, păi ritmul îl țin, sau să nu-l țin. Marci din lanul de greu strigă din greuri nume desenate cu marci de sânge, nume vecite, acum anonime. Spre funduri pietros îndurute pe suportare de păsări aruncate în cer de la facere plutite, de la arca minoie încoace ancorată în sentința de-a fi urmașul viacurilor, pământeanul pe-a cărui armă, pe buza ei, veni va acea pasăre albă ce va străbate timpanele timpului și va băga pe țeava armei prin buzele ei, flori albe din ramura de măsuit pentru pana de pace, gloanțe de pace, gloanțe de pace, de pace, de pace. Galben aur împâinit așezare pe zarea crepuscul ca o părere, când trupuri sunt tăiase prin cazurile ordinii militare, iar bocancii ca spocne se seci peste ierul urâși suferinde de atâția măceruri și gemete poate se mai aud și ele străbați de subrări dureroase cu memorele ale țarinei în care pâinea și foamea de pâine se mai apără cu arma. Oare și mâine a trecut, zgribulindu-se, o undă a frigului lumii. Mesaj. Un nou poem, un nou roman, o nouă tragedie în viață. Îți face via vârsta în basal, un bun de rouă în dimineață. Un nou poet din depărtări, e cunoscut acum de mulți, ar vrea să scrie ce doare, ar vrea ca tu să-l asculti. Un nou poem, un nou roman, o nouă tragedie în față, ai vrea pe toate să le ai și să pornești tăcut în viață. Mai stai. Te rog să te așezi în palma mea, tu fluture cu aripi colorate, să zic din nou acum povestea, cel ți-am spus-o mai zis-o atunci în acea noapte. Mai ții tu minte când îți povesteam, iar tu stăteai trecut și mă ascultai, și visul împreună îl căutam, în loc orice mister tu îl citeai. Vreau și acum în palma mea să stai, sub clar de lume să-ți povestesc, un visul ce îl căutai a devenit și el acum ceva firesc. Deși e lumea de căzută în risipă, le amintește-ți visul nevăzut. Închide ochii pentru o clipă și poate vei simți că nu-i totul pierdut. Deși ai fost mințit trădat, deși în întuneric toți te-au alungat,
tu încă ai lumină din albastră mare, ce în ceasul rău ți-aduce alinare, ce ți-amintește că tu ești altfel și pașii ții îndreaptă spre al tău țel. Tu nu-i lăsa să te înconjoare și să te facă acea lumină să o alungi. Ascultă-mi tăcere, vechea ta chemare, la adevăr într-un final ai să ajungi. Să te ridici când ei te vor împinge, ei vor ca să te ducă spre abis. Și chiar dacă pe drum e fric și ninge, sau chiar de iarșiță și visul e nepermis. Și vezi cum totul numai nedreptate îmbrânciere și numai ignoranță, ură, amăgire și ars cu foc mocnit ca lumânările de ceară, să știi că undeva departe vei găsi o scară. O scară îmbrânzită cu magnolii albe, pe care păsările ce sărănite sau bolnave se vindecă și zboară înspre alte zări, spre nemurirea unor alte mări. Emână cu un înger călăuzitor, tu cel ce ai fost îndureratul călător, scara urcând-o tot mai sus, ai să zâmbești cu noi la apus, un trandafir din lacrimi și cristale, cu stele în privire lui Ioan Pali. Lumina vieții de negru mormânt, minune în versuri, gândire, cuvânt, căldură și geniu și suflet, un mit. Se numește Ninsoarea și emoția unei zile dinainte de Crăciun. Ninja, o ferie de vis, acoperea toți pomii în alb strălucitor. Fulgii dansau pe deasupra lumii, ca niște balerine delicate. Se învârteau, se rostogoleau, se înălțau și coborau spre pământ, părând că parcă vor să-mi spună ceva. Am ascultat tăcerea vârtejului și am auzit glasul iernii. Am auzit fantastici zurgălei predestind sărbătoarea divină, naștere. Mimica fulgilor parcă nu mai contenea, și se lansa în alb la orizontul dintre cer și pământ în cinstea fiului. Am întins palmele ca un răspuns mut la invitație și am început să dansez când partenerul mi s-a topit în palmă și a plâns printre degetele mele. M-am oprit pentru o secundă, apoi am luat un alt fulg la dans. Dar și acesta s-a risipit în căldura palmelor mele. Și apoi altul, și altul, și altul. Până când am simțit că se umple căușul și mi-am sărutat cu nesați partenerii stinși în beția feriei dansului. Apoi, amețită de fantastic, m-am întors spre nori și am plâns cu fulgi de nea ce cădeau ca într-o nebunie spre mine. Mai mulți, și mai mulți, și mai mulți, ca și când tot universul vroia să mă acopere, să mă învăluie, să mă facă să mă pierd în aer, în nori, în strălucirea lumii, în strălucitoarea lumina în sorii de decembrie. Și am vrut să mă rătăcesc, să mă desprind de realitate, să visez cu cristaline cioburi din soare, ca și când aș fi fost tot una cu ele, ca și când m-aș fi contopit cu norii, ca apoi să mă cer spre pământ ca un fulg, ca o adiere, ca un dans, ca un vârtej, ca o iubire. Așteptam deja de un sfert de oră și încă nu susise.
M-am întors să privesc lumea de sus și l-am văzut venind la locul întâlnirii spre fata înghețată de așteptare și care îl privea surzătoare, cu părul împletit în fulgi de neam, cu lacrimi de fericire pe obrajii biciuiți de soare. A luat-o de mână, dar ea s-a tupit sub ochii lui ca o iubire, ca o zi de Crăciun. Ceasul cântătoare, vechi sau noi, tăcerea rapsodiei e suspectă. Aduceți orologiu înapoi! Iar dacă pretectura în van așteaptă, căci îl ați fi speriat niște stigoi, atunci pedeapsa cerului vă așteaptă. Aduceți orologiu înapoi! Poliție, justiție locală, cum totdeauna știm, sunteți cu noi, investigați de cauză penală. Aduceți orologiul înapoi! Și inima și sufletul ne doare, veni va judecata de apoi, când hoților nu veți avea scăpare. Aduceți orologiul înapoi! Mulțumesc! V-am sumat!